și vine ea, și se poate mărita, și din doamna n-a luat, mica mama. Poți să stric și eu la capri? Băi, băiatii, strigă, băi, la capri, băi. Am dus de trică, linii lasă comanda la mine. Am dus de și unul să înceteze fluierul. Am dus de pătrujel să jucăm un carașel. Carașelul-i carașel. Carașelul-i carașel. Și să joacă ușurel. Să joacă ușurel. Ușurel și apasat. Ușurel și apasat. Ca frunza din măr uscat. Ca frunza din măr uscat. Ușurel și măr uscat. Ușurel și măr uscat. Ca frunza din pătrunjel. Ca frunza din pătrunjel. Am zărdile sucit. Am zărdile sucit. Carașelul s-a gătit. Carașelul s-a gătit. Azi îți verde matosta și încă o dată la juca, nu mă șe! Băi! Azi îți verde foi de cei, la juca să iuțenei! Juca s-a pasat și-l des, că v-am ținut cu opă. Cu paie și până stat, jucătorii s-a pasat, băi! S-a zis de Margarit, hai cu coada la învârtit. Răsușiți pădițâni, ca fetile țâțâni. Bă, după cum văd eu, numai astea două de-a măritatului. Bă, dar și cu șerbul ăsta, bă? Bă, șerbul ăsta-i bolnav, bă! O și de la cozele astea învârtite-i bolnav. Babă, ia să-l discântă! Baba! Șerbule, câte ți-a făcut? Câte ți-a botezat? Ce pahar de apă să dai? Câte ți-a iară să faci și să desfaci? Cu cărbune, cu tășune, de la foc, ca să ies iară la joc. Iacă, șerbule! Azi îți verde matostat și încă o dată la jucat, nu mă așa! Păi verde trei linii! Vă uitați-vă la ele! Copilii mei, fuduli, bă! Nu mănâncă barabuli! Fuduli și bucuroase, că-o veni șerbul acasă! Azi îți verde și unul! Azi îți verde și unul să-i șetează fluierul! Ce noastră și vreau eu cu moșneacul meu, Băi, dar și cu baba asta, bă! câte muzică eu cu moșneacul meu vreau eu. Băi, de jos, băi, o nebunit baba! Muzica! O, baba, tu și cu tine! Bă, șunic, tu și cu tine! Bă, baba, tu și cu tine! Bă, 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 tine, băi! Bă, ce-o-mă, ce-o-mă, bănele! Ce-o-mă, copilul sale! Mă, bă, ce-o-mă, bănele! Mulțumesc cu nile, da? Fie și nile juca! Nu, ce-i bun, da. Păi, dar mai avem o treabă de făcută. Mai avem o treabă de făcut, mă, gazda are o fată de scos la joc, și vă că o pregăti colacul și-al mare. Păi, de acord să scoatem fata la joc? Da! Muzica! Păliți, păliți, bătăi! Asta-i fără din bătăi! Păliți, păi, șoralea! În bătăi
când horărit. Aia sunt vârtii când și când. Mulțumim frumos pentru primire la altă casă. Sănătate și numai bine. Să vedem ce face Ionel aici, văd că nu e singur oricum. Uitați-vă, au venit Sibiu, s-a mutat aici la Potlogi. Bună seara, bine ați venit. Ia să vedem, Ionel, ce ai făcut aici? Cam puțină mămăligă pentru că suntem. Păi nu iasă de criză. Am înțeles, deci, doamnelor și domnilor, asta e, facem și o mămăliguță mai de criză, așa? Adevărul că ceaunul e mare și oricum nu se pune foarte multă mămăligă, înțeleg, la o porție, așa. Carne să fie. Carne să fie, așa, și carnea e gata? Ia să vedem aici. Ia să vedem aici. Eu zic că a ieșit foarte bun, dar să vedem, să și arătăm telespectatorilor. Vai de mine, te rog frumos, uite aici, Ovidiu, am auzit că ești la dietă. Și... De Crăciun ăsta nu mai sunt la dietă, deci arată foarte, foarte bine. Abia aștept, dragii mei, să gust. Spune tu că nu e bună pomana porcului la Dâmbovița, mai bună decât la Sibiu. Acum nu